Într-o seară, un tânăr se apropie de maestru și îl întrebă: cum pot să fiu sigur că ceea ce fac eu în viață este pe placul lui Dumnezeu? Și atunci maestru, surâzând, îi spuse: într-o noapte, adormind, am visat următoarele. O bicicletă cu două locuri, un tandem, și l-am văzut pe Dumnezeu în spatele meu, pedalând. Și după un timp, Dumnezeu mi-a sugerat să schimbăm locurile. Am fost de acord și din acel moment viața mea s-a schimbat. Viața mea n-a mai fost aceeași. Dumnezeu dădea vieții mele fericire și emoții. Ce s-a schimbat când am inversat noi locurile? Când conduceam, eu cunoșteam pe de rost strada, curbele, suișurile, coborâșurile. Era aceeași stradă monotonă. Era aceeași. Era întotdeauna drumul cel mai scurt, între două puncte. Dar când a început să conducă El, Dumnezeu, El știa scurtăturile nemaivăzute, sus, între munți, și traversam locurile stâncoase cu viteză maximă, aproape să-mi rup gâtul. Tot ceea ce reușeam eu să fac era să mă țin în șa. Chiar dacă părea nebunesc, El îmi zicea: haide, pedalează. Când deveneam îngrijorat, îmi întrebam: Doamne, unde mă duci? Dar El nu mai răspundea nimic, doar strigea. Și deodată, nu știu cum, am început să mă încred în Dumnezeu. Și repede am uitat viața mea monotonă și am intrat în acea aventură cu adevărat și ziceam: Doamne, mi-e teamă. Dar El se uita înapoi, îmi lua mâna și dintr-o dată mă linișteam. Și m-a dus așa, între oameni de care aveam eu nevoie, oameni care m-au vindecat, oameni care m-au acceptat și s-au bucurat pentru mine și ei ne-au dat daruri pentru drum și pentru călătoria noastră. Dar Dumnezeu mi-a zis: împarte darurile primite, sunt bagaje în plus, sunt grele. Și le-am împărțit persoanelor cu care ne întâlneam. În drum mi-am dat seama că atunci când împărțeam, eram eu cel care primeam și totuși bicicleta noastră era ușoară. La început nu m-am crezut în Dumnezeu. La început mă gândeam că mă va duce cine știe unde și... Dar El cunoștea secretele bicicletei. Știa cum să încline bicicleta. Când venea o curbă, știa să sare ca să evite locurile stâncoase și zbura ca să evite locurile împlicoșate. Iar eu învățăta și să pedalez în locurile cele mai ciudate. Încep să mă bucur de panorama care se ivește la orizont, de vântul care îmi bate în față și de tovarășul meu de drum, de Dumnezeu. Și când nu mai sunt sigur că pot merge înainte, El îmi surâde și îmi zice: haide, nu te îngrijora, eu conduc, tu vezi de treabă și pedalează.